Bună ziua! Astăzi vă voi prezenta rezolvarea subiectului de la bacalaureat, sesiunea iunie 2022, profilul Mate Info. Primul subiect, după cum știți, cuprinde materia clasei a 9-a și materia clasei a 10-a. Prima cerință din acest subiect este banală, e chiar la nivel de clasa 7. Se cere să arătăm că 8 minus 6 radical din 6 plus 6 pe lângă radical din 6 minus 1 egal cu 2. Desfacem parantezele și obținem 8 minus 6 radical din 6 plus 6 radical din 6 minus 6. Se reduce 6 radical din 6 cu minus 6 radical din 6 și deci 2 egal cu 2, ceea ce este adevărat. Subiectul al doilea este de clasa 9-a, se consideră o funcție f definită pe R cu valori în R, f de x egal cu 3x plus m, unde m e un parametru real. Se cere să aflăm m pentru care f compus cu f de 0 egal cu 4. Calculăm pentru început f de 0, care este 3 ori 0 plus m este egal cu m, și apoi f compus cu f de 0 înseamnă de fapt f de m. Înlocuim în formula lui f de x pe x cu m și obținem că f de m este 3m plus m, adică 4m, egalăm cu 4 și obținem că 4m plus 4 egal 4m egal cu 4, adică m este 4 supra 4, m egal cu 1. A treia cerință de la subiectul 1 este o ecuație exponențială. Rezolvă înmulțimea numerelor reale ecuația 3 ori 2 la 2x plus 4 la x egal cu 4. 2 la 2x înseamnă 2 la a doua totul la x, adică 4 la x. Notăm acest 4 la x cu t și ecuația devine 3t plus t egal cu 4, adică 4t egal cu 4, de unde t este 1. Revenim la notația făcută, înseamnă că 4 la x egal cu 1. 4 la x egal cu 4 la 0, 1 înseamnă 4 la 0. Funcția exponențială este injectivă, deci x este 0. Singura soluție. Facem și o verificare. 3 ori 2 la 0 plus 4 la 0 o să fie 4. Adică 3 ori 1 plus 1 egal cu 4, ceea ce este evident. Subiectul următor, așa după cum v-ați obișnuit, este cu probabilități. Calculați probabilitatea că alegând un număr din mulțimea numerelor naturale de două cifre, acesta să aibă cifra zecilor divizor al numărului 6. Numerele de două cifre sunt de forma AB. A este divizor al lui 6, deci face parte din mulțimea 1, 2, 3, 6. Sunt 4 posibilități de alegere, iar B poate să fie orice cifră de la 0 la 90 posibilități. Cu regula produsului înseamnă că avem 40 de cazuri posibile, de 40 de cazuri favorabile, iar cele posibile știm că numărul numerelor de două cifre este 90. Acestea sunt 10, 11, 12 până la 99. Deci probabilitatea este 40 pe 90, adică 4 pe 9. Subiectul 5. În reperul cartezian x o y se consideră dreapta d mic de ecuație y egal cu 3x minus 2 și a mare de coordonate a mic și a mic, a aparține lui R. Determină A știind că punctul A mare este pe dreaptă. Dacă punctul este pe dreaptă, înseamnă că coordonatele sale vor verifica ecuația dreptei. Deci obținem că YK egal cu 3 ori XA minus 2, adică A egal cu 3A minus 2. Rezolvăm această ecuație simplă și obținem că 2 egal cu minus A plus 3A, de unde A este 1. Subiectul 6 se consideră triunghiul isoscel ABC cu AB egal cu 10 și cos de A egal cu 0.
arată că area triunghiului ABC este de 50. Ținând cont că măsura unghiului A e cuprinsă între 0 și 180 și cos de A este 0, înseamnă că unghiul A are 90 de grade. Deci AB devine catetă și cum este isoscel, catetele sunt egale, au aceeași lungime, deci AB egal cu AC egal cu 10. Area unui triunghi este catetă ori catetă supra 2, adică 10 ori 10 supra 2 egal cu 50. Am ținut cont că triunghiul era dreptunghic. Vă mulțumesc, voi reveni într-un video separat pentru subiectul al doilea.